Și discutăm acest atac cu domnul Andrei Șvarț, consultant de politică externă. Bună ziua, domnule Șvarț! Bună ziua, domnule Gabor, bună ziua tuturor! Așadar, multiple explozii au zgudit capitala Kiev, dar și alte orașe ucrainene, în urma unuia dintre cele mai dure atacuri ale Rusiei din ultimele luni. Atacul a vizat structura energetică a Ucrainei. Știm, se apropie iarna, este foarte important, e absolut importantă tot ce se întâmplă din acest punct de vedere. Ne mai putem gândi, domnule Șvarț, și la discuțiile care sunt în acest moment între Zelensky și Donald Trump legate de un acord de pace. Pare cumva că acest atac ar fi putut să mai rămână în așteptare, să spunem așa. Putin tocmai asta semnalează. Faptul că el nu este impresionat de faptul că Donald Trump a câștigat alegerile din Statele Unite, că nu este impresionat deloc de apelul făcut de cancelarul german Olaf Scholz în convorbirea telefonică din urmă cu 2 zile, de a se opri din distrugerea Ucrainei. Și că el merge înainte cu planul său, acela de a distruge Ucraina, de a înfrânge spiritul de rezistență al poporului ucrainean, și face asta în modul cel mai barbar cu putință, așa precum a făcut încă de la începutul invaziei, în pragul iernii, așa precum ați spus. Deja a început să ningă, la fel cum a început să ningă și în anumite regiuni din România în ultimele zile. În Ucraina e mai frig, deci încearcă din nou să îi facă pe ucraineni să trăiască nu doar în teroare că în orice moment o rachetă sau o dronă va spulbera familia lor, ci faptul că vor trebui să trăiască în frig, să înghețe de frig, practic, așa precum s-a întâmplat, din păcate, deja cu mulți ucrainieni, pentru că din capacitatea de energie electrică și de încălzire a Ucrainei, de la începutul invaziei din februarie 2022, doar circa o treime până la o jumătate din această capacitate inițială mai există în prezent. Este un secret de stat cât anume din capacitate mai este în picioare, pentru că restul a fost distrusă în mod premeditat de către Rusia. Așadar, spuneți că Vladimir Putin nu se lasă impresionat deloc, din contra, e un gest sfidător cumva, acest atac. Pe de altă parte, și Ucraina, iată, se pregătește să arunce în luptă o brigadă de soldați antrenată în Franța, dotată cu tancuri și armament greu. Așa este și e foarte bine că totuși mai există capacități noi dezvoltate împreună cu țările NATO, precum această divizie, dar, din nou, nu este suficient. Așa precum a spus și președintele ucrainean în urmă cu circa 2 săptămâni, doar undeva la 10% din promisiunile făcute de-a lungul acestor 2 ani și jumătate de război s-au concretizat. Și este vorba de un eșec al țărilor europene, a spune eu în principal, dar și al Statelor Unite în a se asigura că Ucraina are ceea ce este necesar. Pentru că, vedeți dumneavoastră, pe partea cealaltă, inamicii lumii libere, inclusiv inamicii României, alături de Rusia, China, Coreea de Nord, Iranul și alte state, sprijină Rusia, sprijină mașinăria de ucis a Rusiei și există rapoarte că nu doar Coreea de Nord și Iranul au oferit tehnologie, inclusiv rachete balistice, drone, rachete de croazieră Rusiei, ci și China. Acest element de oarecare noutate este foarte îngrijorător. Vedem că pe partea inamicilor lumii libere este un front care este foarte solid și care duce la uciderea familiilor ucrainene. Trebuie să facem mult mai mult și sper eu că totuși administrația Trump
va face în așa fel încât Putin să își dea seama că jocul acesta ucigaș pe care el l-a lansat asupra Ucrainei se termină acum. Dar este o prioritate pentru administrația Trump așezarea la masa negocierilor sau va trece și anul nou, vom intra în noul an și atunci vom mai vedea ce se mai întâmplă? E greu de spus, pentru că sunt totuși forțe care se opun Ucrainei, inclusiv dintre cei care susură cuvinte la urechea viitorului președinte Trump. După inaugurarea, să nu uităm că inaugurarea președintelui Trump va avea loc doar pe 20 ianuarie anul viitor la Washington. Ar fi extraordinar dacă el ar reuși deja înainte de inaugurare să îl forțeze pe Putin într-un fel să își dea seama că trebuie să se oprească. Și asta poate fi făcut în mai multe moduri, nu doar cu o amenințare militară directă, chit că și aceasta este foarte importantă și acest lucru nu a fost făcut în mod solid de către președintele Biden și de către administrația sa, dar și prin mijloace economice și financiare. Sancțiunile, regimul de sancțiuni impus Rusiei nu a fost suficient de dur și asta pentru că unele țări europene s-au opus, pentru că multe țări europene încă depind de Rusia, parțial sau total pentru energie, dar și pentru că sunt companii, corporații mari care au investiții de multe miliarde de euro în Rusia și care ar fi pierdut aceste asset-uri, multe dintre ele chiar s-a întâmplat deja acest lucru. Deci Statele Unite pot și președintele Trump cred că ar putea mult mai ușor decât a încercat să o facă președintele Biden să convingă Arabia Saudită să inunde piața cu petrol mai ieftin, în așa fel încât resursele financiare ale Rusiei să scadă considerabil. Pentru că resursele financiare și întreaga economie a Rusiei este focusată în acest moment pe o economie de război care pompează bani în această mașinărie de ucis ucrainieni. Și pentru cetățenii români trebuie să spunem, foarte important, că Ucraina și poporul ucrainean erau văzut ca fiind un popor frate al poporului rus, până să înceapă o campanie de dezinformare și propagandă a regimului Putin în urmă cu câțiva ani, pe când poporul român, alte popoare, poporul polonez, dintotdeauna au fost văzute a fi inamici. Ne despart puțini kilometri și să sperăm noi că nu puține momente de ceea ce Putin își dorește, și anume înfrângerea și capitularea Ucrainei, pentru că în acel moment vom avea graniță, ferească Dumnezeu, cu o Rusie revanșardă care își dorește extinderea și mai mult. Nu trebuie să ne lăsăm întunecate mințile de simpatii sau antipatii față de Ucraina. Trebuie să fim conștienți de ce înseamnă pericolul acestei Rusii care, din nou, își dorește extinderea până în Portugalia. Da. Îl avem, domnule Schwarz, pe Marco Rubio, un nume care, iată, a fost nominalizarea sau este nominalizarea ca șef al diplomației. Ne reamintim faptul că acesta s-a aflat printre senatorii care au votat împotriva unui pachet de ajutor de 95 de miliarde de dolari pentru Ucraina. Ce se va schimba în acest caz? E Donald Trump hotărât să pună capăt războiului ca nici resursele Americii să nu mai meargă în această direcție sau cum vedeți? Absolut, absolut. Este parte a determinării președintelui american și acest element. Faptul că fără resursele pe care Statele Unite, prin administrația Biden, le-a alocat Ucrainei, Ucraina ar fi căzut până acum. De ce? Pentru că
Europa nu a ajutat mai deloc, iar cele mai mari economii ale Uniunii Europene, Germania, Franța, dar în special Germania, au fost dependente și au rămas parțial dependente de Rusia, de hidrocarburile din Rusia. Deci Statele Unite au ajutat economic și militar, foarte important, cel mai mult. Da, este parte a promisiunilor de campanie ale lui Trump faptul că mai multe resurse vor fi alocate în interiorul Statelor Unite, nu doar referindu-se la frontul ucrainean, prin stoparea Rusiei și a războiului declanșat de către Rusia. Dar nu cred că este și nu este cu siguranță în interesul Statelor Unite să oprească finanțarea Ucrainei și practic să ducă la căderea frontului și câștigarea de către Putin a acestui război. Pentru că atunci Statele Unite sunt slăbite de asemenea și asta doar ar încuraja China, Iranul, Rusia, Coreea de Nord să atace mai devreme sau mai târziu chiar Statele Unite, nu doar partenerii de coaliție. Deci Marco Rubio, pe de altă parte, este un inamic al Rusiei și al Chinei și al celorlalte state totalitare, pentru că el este născut din părinți care au fugit din dictatura comunistă din Cuba, de sub dinastia Castro. El înțelege foarte bine ce înseamnă Rusia, China și celelalte state despre care am vorbit și trebuie să înțelegem acea mișcare de amânare a acelei tranșe de ajutor foarte importante Ucrainei prin prisma jocurilor politice interne din Statele Unite, chiar dacă și eu personal cred că nu ar fi trebuit politizat acest element, acela de a ajuta Ucraina în acel moment. Motivația pe care republicanii, inclusiv Rubio, au avut-o în acel moment sau au semnalat-o a fost acela că ajutorul acesta nu este bine detaliat cum anume este alocat, ce anume face parte din acea notă de plată, după cum spuneau ei, de câteva zeci de miliarde de dolari și până la urmă, declarații precum cele ale președintelui Zelensky din urmă cu câteva săptămâni nu fac decât să confirme faptul că, da, sumele alocate teoretic erau foarte mari, sute de miliarde deja de dolari, cel puțin din partea Statelor Unite, dar nu s-au concretizat. Doar 10% din acel total promis de către politicieni a ajuns efectiv în Ucraina. Iar Ucraina, și de aceea avem această situație. Iar Ucraina, desigur, în această perioadă trebuie să reziste, pentru că, așa cum spunea și dumneavoastră, mai este până în ianuarie, când va fi Donald Trump, când va prelua cu adevărat conducerea. Vă mulțumim foarte mult, domnule Schwarz.